și a urcat pe locul 13 după victoria cu Rapid. Vedem această centrare. Este curcă, neinspirat. Winston Barnes nu reușește să continue. Decât acum Winston Barnes continuă și ratarea lui Luchin. Vine acolo și Cijovski. Dare ni bombe. Asediu total însă Cristi Balaj fluieră. Să vedem ce dă penalti din... După reacția celor de la... Nu a fost atinsă cu mâna de portughezul Chico. Gigel Bucur are ocazia să înscrie cel de-al 13-lea său gol în acest campionat. Gol! Timișoara! 1-0 pentru Poli. Minutul 9. Timișoara deschide repede. Același Curtean. De această dată Belinea care vede 6-3. Gol! Sau autogol. Vedem la reloare curcă. Vede un cartonaș galben pentru proteste. A solicitat fault în atac. Rușmir aruncă de la margine. Este Leian Stancu. Este acolo Magera. Nu reușește Cecul. Ce greșeală! Gol! Timișoara! Gol marcat de Gigel Bucur. Apărare de desene animate. Asta are varul și în această partidă. Nu mai are timp pentru o nouă acțiune. Probabil că nu. Au expirat cele 3 minute de prelungire și iată Cristi Balaj fluieră finalul partidei. Timișoara se impune cu 3-2 și urcă pe locul 2 în clasament la egalitate de puncte cu Dinamo. La o lungime în spatele Unirii Urziceni și evident așteaptă un succes al lui CFR Cluj pentru a rămâne pe poziția secundară. Aceasta a fost istoria partidei de pe stadionul Dan Păltinișanu. Sunt Dan Ștefănescu. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă las în continuare alături de programele CSP TV. Urmează Premium Liga cu Silviu Tudor Samuilă și Pasăra Panduru. La revedere!